Era albastră, educatoarea mea. Peste tot, în jurul ei, puteai vedea o lumină albastră, ca un halou bizar. Albastru nu era unul azuriu însă, era un albastru Prusia, închis, dar transparent. Același albastru pe care l-am folosit când aveam 4 ani, ca să ilustrez cerul de noapte din somnoroase păsărele, când am primit de la doamna M. temă să desenăm ce auzim în versurile lui Mihai Eminescu. S-a vuit atunci în sat că fata doamnei Florina are un talent nemaipomenit la desen și cred că aceea a fost ziua în care mi-a fost sortit să devin artistă. Nu a mai fost o altă cale. Doamna M. zâmbea mereu melancolic și mirosea a flori de câmp. Avea ochii mari și triști, dar mereu blânzi. În seriile de vară, din vacanțele mari, mergeam la ea acasă. Avea o casă relativ mare, cu o curte ce părea enormă prin ochii copilului de atunci. Pictam în grădina ei apusuri de soare la mare. Aveam să ajung la mare 7 ani mai târziu, dar copila din mine deja visa la acel loc al oglindirii infinite. Soarele se reflecta mereu pe luciul apei și lumea era dublă. Era lumea reală, a soarelui și a cerului și lumea iluziei, a apei mișcătoare și a adâncului. Mereu ascuns, veșnic misterios. Când devenea întuneric afară, primam o lampă de birou ca să continui să pictez. În jurul lămpii se adunau gâze ce dansau dansuri miraculoase. Doamna M. avea 2 fete, una deja mare și la liceu și una cu 7 ani mai mare ca mine, Petra. Era tare frumoasă Petra și avea ochii mamei ei, melancolici și de un albastru bizar. Nu știam multe despre frumusețe, dar știam că și eu sunt frumoasă. I-am explicat odată tatălui meu că am proporții armonioase și că fața mea este simetrică. A râs. De unde știe copilul ce să alea proporții și simetrie? Se obișnuiseră însă cu felul meu de a mă exprima. Iar peste ani, la Tonița, un profesor mi-a spus că simetria este originea frumuseții. Am râs atunci, în sinea mea. Eram deja clasa 1 și aveam 7 ani, când doamna M. ne-a chemat la grădinița din deal încă o dată, ca să-i sărbătorim ziua de naștere. Ne-a spus că am fost grupa ei preferată. Făcuse prăjituri cu cremă de lămâie, albă ca zăpada. A adus și un castofon și ne-a pus muzică dance. Ne-am distrat teribil, ne-am dat cu ruj roșu aprins și am făcut fotografii. La finalul după amiezii, cu zâmbete inocente, declaram în cor că aceea a fost cea mai frumoasă zi din viața noastră. Cât de puțin și de mult în același timp știam despre viață. A doua zi la școală, de cum am intrat în curte, un vuiet ciudat m-a întâmpinat. Peste tot erau grupulețe de copii, unii șușotind ceva, unii într-o tăcere stranie. Într-un colț, câteva colege plângeau. Am întrebat-o pe prima fată care a ieșit din grup ce s-a întâmplat. Răspunsul a venit sec și foarte nelămuritor pe moment. Doamna M. s-a spânzurat. Ce însemna verbul a se spânzura? Știam de un joc de cuvinte, spânzurătoarea, dar nimic rău nu se întâmpla în urma jocului. De ce plâng ceilalți copii? Ce a pățit doamna M? Am alergat către o altă colegă. S-a sinucis. Tot nu înțelegeam. Știam că cineva care se sinucide moare, dar nu mi-era clar cum. A murit, mi-am spus. Dar nu se poate. Doar oamenii bătrâni mor, iar ea nu era bătrână. Am găsit-o într-un final pe mama și ea plângea. Nu poate fi adevărat, nu? Nu are cum să fie moartă. Nu are cum, nu-i așa? Ba da. Ne-au permis să facem ce vrem la ore în acea zi. Știau cât eram de atașați și de în șoc.
I-am desenat flori și i-am scris cuvinte frumoase ca să-i le punem în sicriu. Am aflat că Petra a găsit-o când s-a trezit dimineața. Era în magazie, atrânată de tavan. An de rândul nu am intrat în magazia noastră dimineața, de frică să nu o găsesc pe mama acolo. Era un ritual. Trebuia să știu că este în viață și în altă parte, înainte să pot păși în magazie. În ziua mormântării a plouat mult. Mama a spus că și norii plâng. I-am cerut mamei să mă îmbrace în negru. Decisesem colegele mele să purtăm doliu, însă nu aveam nimic negru. Eram doar un copil. Am primit un pulover pe gât, de culoarea verde China. Am fost mulțumită. Mereu am crezut că verdele China și albastru Prusia se potrivesc. Iar doamna M era albastru Prusia. I-au pus sicriul într-o groapă proaspătă și noroioasă. Aerul era rece și tăios. De ce a făcut asta? De ce face un om atât de frumos asta? Ce nu a mai putut suporta? Ce înseamnă să fii sensibil? Acele zile au reprezentat sfârșitul inocenței pentru noi toți. Viața avea brusc și posibilitatea morții și de atunci a avut-o mereu.